Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ați venit la Banca Națională a României. Vă prezint raportul asupra inflației. Inflația pentru total indice, cât și cea pentru indice record 2 ajustat, și-au accentuat decelerarea în T4-2023. Graficul vă arată foarte clar că prețurile mărfurilor alimentare au reprezentat în continuare principalul factor cu influență dezinflaționistă. Făcut o comparație, noi, România, cu alte trei țări cu care ne putem compara din punct de vedere al cadrului de politică monetară, în tot acest interval 2021-2022-2023, România a avut inflația în continuare, spunem, cea mai scăzută. Din punct de vedere al creșterii economice, într-adevăr, n-am sărit, ca să zic așa, calul cu o creștere economică peste Ungaria. A fost destul de ridicată, dar am evitat recesiunea. Politica monetară o calibrăm de așa manieră încât împreună cu guvernul să evităm intrarea țării în economie în recesiune. Dintre cele patru țări, România are situația fiscală cea mai dificilă și o recesiune face această situație și mai grea. Greu de controlat și de administrat. Arată un fel de, să spunem, strategie a politicii economice în România. Acest grafic ne arată o temperare a consumului populației în trimestrele 2 și 3 de anul trecut. Posibilă accelerare în perioada următoare. Creditele pentru consum și alte scopuri au crescut foarte mult, pe când depozitele la termen ale populației, care și-a temperat creșterea. Asta ar putea să arate că în anul pe care l-am deschis de curând, sau anul acesta, ar putea să arate o revigorare a consumului, chiar peste așteptările noastre. Pe de altă parte, avem o menținere a parcursului solid al investițiilor, datorită valorificării resurselor financiare europene în principal, dar nu numai. O creștere economică bazată în mai mare măsură pe investiții este solidă și, să spunem, sustenabilă pentru o țară care are probleme cu deficitul și cu finanțarea. Ne-am despărțit de peer countries, ca să zic așa, de țările cu care ne putem compara. Ei au avut o flotare, să spunem, mai liberă, noi mai controlată, dar nu credem că am greșit. Piețile continuă să ne penalizeze, nu cred că din cauza cursului, ne penalizează din cauza deficitelor și în special din cauza deficitului fiscal, care este cel mai mare din zonă. Nu datoria publică este cea mai mare între cele patru țări, ci deficitul și dificultatea cu care România reușește să reducă acest deficit. Rata anuală a inflației se va menține pe o traiectorie generală de scădere, cu această întrerupere temporară în ianuarie anul curent, însă ritmul dezinflației este anticipat să încetinească semnificativ pe parcursul anului următor. Traiectoria anterioară. Ea a fost revizuită descendent pe parcursul anului 2024 și revenirea în intervalul țintei la limita superioară este prognozată pentru 2025.